Bun găsit, dragii mei, la o nouă ediție a emisiunii În Culise. Sunt Simona Muscă, iar pentru ediția de astăzi v-am pregătit o invitată frumoasă, o invitată deșteaptă, o invitată pe care o vânez de mult timp să vină în culise și să ne povestească despre întreaga sa evoluție, de unde a plecat, cum i-a fost drumul, ce greutăți a întâmpinat, cum le-a depășit, ce lecții a oferit viața și cum e să vezi aproape întreaga lume. Bun venit, Adriana Arman! Bine te-am găsit și mulțumesc tare mult pentru invitație. Sunt super fericită să fiu aici. Cu tot dragul, Adriana, când a venit, a fost una dintre puținele invitate care m-a îmbrățișat din tot sufletul și a început cu complimente. Ceea ce, Adriana, din punctul meu de vedere, în 2019, pare un pic bizar. E adevărat? Bizar? Da. Nu, pentru mine asta e normalul. Pentru tine asta e, și pentru mine este normal, dar întâlnesc foarte puține persoane care, atunci când le văd la prima vedere, simt și eu să le fac un compliment din tot sufletul și ei se blochează. Nu mai suntem obișnuiți cu complimentele, Adriana? Mai suntem obișnuiți cu oamenii buni, cu oamenii neoportuniști? Ce observi în jurul tău? E adevărat că întâlnesc în calea mea și astfel de oameni, dar cred foarte mult că la un moment dat când se schimbă vibrația personală, nu prea îi mai întâlnești. Eu cel puțin nu îi mai întâlnesc pe oamenii aceia care zâmbesc mai puțin și dacă îmi și apar, vin cu siguranță ca să oglindească părți din mine la care mai mi-au de lucrat, pentru că eu sunt într-un astfel de proces de ceva ani. Dar eu ți-am făcut acel compliment pentru că am simțit și să știi că nu simt mereu să fac complimente. Mulțumesc și subscriu ceea ce ai spus. Adriana, tu de câțiva ani ai început un nou proiect. Despre ce este vorba? Când a început? Din ce dorință a început? Povestește-ne un pic despre cum ai pus degetul pe toate punctele cardinale. Greșesc? Oarecum. Cu mici, aproximativ. E așa cum spui. Da, Soul Retreat se numește, da? Da. Schimbarea care a început a fost una interioară. Până să se concretizeze în a avea o agenție și agenția visurilor mele și a face ceea ce îmi doresc și ce mă împlinește și am găsit misiunea de viață ca om, întâi a început schimbarea la un nivel mai profund, în interiorul meu. Cred că schimbările încep într-un mod mai puțin plăcut. În sensul că ne trezim într-un anumit punct din viață în care suntem nemulțumiți, în care dăm de pământ cu orice, nu ne mai găsim locul, nu înțelegem ce se petrece cu noi și poate că alții ne-ar cataloga ca fiind în depresie, poate. Ăla este momentul în care eu, chiar oamenilor pe care îi aud în astfel de momente sau prezent, de puncte, exact, da. în astfel de momente, scot artificiile și le spun, e minunat ce ți se întâmplă, pentru că așa e. Schimbările, se pare că uneori aceste schimbări vin sau apar în momente critice din viața noastră și într-un astfel de moment a început și la mine schimbarea. Din afară părea că e totul foarte ok, în sensul că totul era așezat, cel puțin. Aveam un job bun, lucram într-un mediu care mi era foarte drag, cu niște oameni foarte frumoși, care erau la sufletul meu și sunt și acum, deși nu mai sunt alături de ei. Cu un job ok, mergeam în vacanțe, ieșeam cu prietenii, părea să am tot ce, dar în interiorul meu parcă simțeam că e vorba despre altceva. Că nu sunt cumva aliniată, pentru că a lucra într-o corporație cum eu lucram, într-un departament de vânzări, mediul corporatist implică o anumită rigoare. Și rodaj. Și rodaj, și rutină. Și uneori e nevoie să te transformi în altcineva decât ești. Și nu știu câți angajați recunosc lucrul ăsta sau se recunosc ca fiind în acești papuci de care eu vorbesc, dar mie așa mi s-a petrecut, mie așa mi s-a întâmplat. Și în momentul în care nu mai eram aliniată și ceea ce gândeam cu ceea ce spuneam și cu ceea ce făceam era în dizarmonie, nu mai erau aliniate și era cumva la impuse un anumit fel de a fi în corporație și de a acționa, care nu mi se potrivea de cele mai multe ori, toate acestea adunate pe un fond ăsta de neliniște, exact cum spuneam mai devreme, am simțit nevoia la un moment dat să plec într-o călătorie de una singură, pentru că în viața mea am strâns destul de multe frici
și am plecat de acasă pentru că sunt născută și crescută în Moldova și cei care sunt acolo în mod sigur înțeleg despre ce vorbesc eu aici. Sunt destul de multe frici acolo și de temeri și de lucruri de care trebuie să ții cont. Și ai venit cu toate la pachet. Și am venit cu toate la pachet și toate acestea m-au transformat într-o persoană destul de reținută. Rigidă, poate? Rigidă, inhibată, complexată, o persoană care nu știa să se exprime decât uneori, doar când era confortabil să fac asta. Și bineînțeles foarte multă frică de necunoscut. Ori eu acolo mi-am dorit, pe aceea mi-am dorit să o rezolv în primul rând, teama aceasta de necunoscut și mi-am luat o lună concediu și am plecat într-o călătorie, într-o destinație care zic eu cumva că m-a ales, deși am auzit de ea de la o prietenă, lucrurile auzisem de o grămadă de destinații extraordinare de la prieteni, dar a fost să fie Bali. Insula Bali, care e în Indonezia, e pentru mine un fel de acasă. Eu acolo am experimentat sentimentul de acasă și să știi că în momentul în care am ajuns acolo, singură, am întâmpinat niște stări foarte ciudate și m-am privit pe mine într-un fel în care nu mă știam. Eu știam că sunt o persoană echilibrată, liniștită, respectuoasă în primul rând și m-am trezit că țipam la oameni și toate fricile astea care au fost atât de mult vreme în interiorul meu, se pare că acum își găseau forma de eliberare și eu nu înțelegeam exact ce se întâmplă. Mi-amintesc că erau seri, prima săptămână, au fost câteva nopți în care mi-am căutat bilete să mă întorc și am zis, e cea mai nebună idee pe care am avut-o, eu nu pot să continui. Ce o să fac eu o lună aici singură și în starea asta permanentă de teamă și de tensiune și de... Dar ce nu-ți plăcea? Ce te deranja? Ce mă deranja era tocmai acest necunoscut. M-am dus într-un mediu în care oamenii erau atât de amabili, natural, total necondiționat, iar eu așteptam să iasă la suprafața acel interes ascuns al fiecăruia. Mă așteptam să fiu traficată, vândută și la modul cel mai serios, deși pare amuzant, eu chiar așa mă așteptam să mi se întâmple. Poate părea. Și probabil obișnuindu-mă, în momentul în care m-am obișnuit cu acei oameni și cu faptul că e chiar o lume așa cum mi-aș dori eu să fie și așa cum ar trebui să fie normalul, m-am relaxat, m-am liniștit și din momentul ăla, nu știu, au început tot felul de schimbări în interiorul meu. Care veneau natural, Adriana, nu? Foarte natural. Foarte natural. Deci a fost așa, mă surprindeam pur și simplu stând și admirând un palmier. Și era suficient pentru tine. Și era o stare de euforie extraordinară. M-am simțit extraordinar de bine, nu știu cum a trecut luna aceea. Cert este că m-am întors cu toate paradigmele schimbate, cu un alt fel de a vedea viața. Am eliberat foarte multe lucruri, m-am cunoscut, m-am descoperit pe mine altfel, mi-am reașezat ceea ce înseamnă stil de viață, cum ți-ai dori să trăiești, cine îți dorești să fii pe mai departe și așa, o grămadă de... Știu că am avut un caiet și am scris foarte, foarte mult. Bun, dar te-ai întors în țară și cum ai putut aplica liniștea pe care ai căpătat-o acolo? Eu te întreb din propria experiență, pentru că mă regăsesc în povestea ta. Cum ai putut să aplici într-o țară în care claxoanele se aud non-stop, în care nu există o armonie a naturii cu interiorul oamenilor, nu? Pentru că asta îți oferă Asia, în general, da? Da. Să vezi natura ce poate să facă și cât de bine se conservă acea natură. Cum ai putut să păstrezi această stare de bine pe meleagurile autohtone? Cred că odată ce starea de bine interioară, acea stare interioară de bine este autentică, ea nu se pierde. Indiferent de ce factori externi ar exista, nu? Așa a fost pentru mine. Eu n-am mai pierdut-o de atunci. Am o bucurie și am un entuziasm nativ, tind să cred că cam așa sunt de când mă țin eu minte, dar e o stare de bucurie și de bine care nu s-a mai schimbat de atunci. Cert este că m-am întors și nu mai știam cum să încadrez tot ceea ce îmi doream eu să fiu, să devin, să trăiesc în acel mediu în care eram. Și atunci m-a ajutat Universul, Dumnezeu, în care eu cred,
Am fost ajutată și am fost pusă într-un moment cheie, pentru că în orice departament de vânzări, eu lucrând într-un departament de vânzări, la început de an există acele ședințe de stabilirea obiectivelor. Iar eu, întorcându-mă la jumătatea lui ianuarie, am fost invitată într-o astfel de ședință ca să ne stabilim obiectivele pe 9 ani. Și acela a fost momentul cheie în care eu mi-am dat seama că nu mai, încă un an aici, nu. Deși, repet, era un loc de muncă foarte drag și mediu și ceea ce făceam cu plăcere, dar nu s-a mai potrivit. Am simțit că nu mai sunt aliniată la acel mediu. Și ai spus stop? Și atunci pur și simplu am spus că s-au încheiat obiectivele mele și că nu mai am niciun fel de obiectiv în corporația respectivă. Am simțit o eliberare extraordinară, deși din acel moment a intervenit această capcană principală a minții care cere siguranță. Creierul nostru reptilian, cel responsabil de sentimentul de siguranță, a avut nevoie să știe cum o să mă descurc, cu ce o să plătesc rate la casă, cu ce o să trăiesc, facturi și așa mai departe. Bineînțeles că am trecut ca fiecare om prin plânsul de rigoare și gândurile, dar asta nu m-a oprit. Adică sentimentul eliberator pe care l-am avut a fost mult mai mare decât... Și compensa orice alte griji și orice alte frici. Și le-am pus cap la cap, m-am gândit ce o să fac din momentul ăsta, m-am gândit să mă angajez în altă parte, nu mai plăcea nimic, deși erau joburi foarte ok. Și am zis, bun, eu vreau să mă întorc acolo. M-am gândit în prima fază. Când se întâmpla asta, Adriana? Asta se întâmpla cu 3 ani. 3 ani și un pic. Deci ianuarie, nu? Da. M-am gândit că aș putea să merg, ăsta a fost primul gând, aș putea să merg și să fiu ospătar, chelner, housekeeping, orice, undeva în Bali, la un restaurant, hotel, orice. Și apoi m-am gândit că mi-a venit această idee că aș putea totuși să organizez grupuri și să creez un context în care și alți oameni să experimenteze ceea ce eu am experimentat. Și așa mi-a venit această idee a acestei agenții, care astăzi, luna aceasta, a împlinit 3 ani. Mulți înainte, plin de oameni care au nevoie să experimenteze, să evolueze, să se bucure de ceea ce viața și universul ne pun la dispoziție necondiționat. Și eu personal cred că e nevoie doar de dorința de a accesa aceste lucruri. E nevoie de mai mult, Adriana? Da, eu zic că da. Cred că dorința există în foarte mulți oameni, dar ceea ce pasul în care cei mai mulți se blochează este cel al fricii, cel al neasumării. Nu își pot asuma această responsabilitate, pentru că orice schimbare vine la pachet cu niște riscuri pe care le iei sau nu le iei. Eu le-am luat din plin și am zis ce o fi, știu să fac o grămadă de lucruri, mă descurc eu, nu o să mor de foame, nu o să rămân fără un loc undeva în lumea asta, trebuie să existe și pentru mine. Și există întotdeauna. Dacă aș putea să spun lucrul ăsta, să mă audă toată țara, toată planeta asta și să și creadă. E doar o capcană a minții, faptul că putem claca, faptul că putem să pierdem, să ne irosim, Exact, foarte bine ai zis, să ne irosim. Sau, de ce nu, e adevărat, eșecul poate apărea. Corect. Nu zic că el nu există. Dar atunci când e o chemare interioară foarte mare, atunci, în mod sigur, e și un sens foarte mare și cred că atunci universul și orice susțin ca acea idee sau acel foc interior să devină realitate. Și sunt sigură că sunt o grămadă de oameni care pot confirma lucrul ăsta. Dar cel mai important lucru e ăsta de a depăși acea teamă. Acea teamă. O putem face natural sau ajutați, Adriana? Unii cred că unii pot natural. Prin autocorectare, prin auto... Sau pur și simplu sunt oameni care au oamenii cu foarte mult foc interior, care pur și simplu se aruncă. Ei n-au nevoie, unii nici n-au nevoie de parașută. Ei se aruncă și gata. Eu n-am fost acel om.
mi-aș fi dorit să am atâta foc în mine, dar n-am avut atâta foc. Eu am fost ajutată și tocmai de aceea cred foarte mult și în misiunea pe care eu, dacă pot să-i spun așa, și asta cu misiunea poate fi o construcție a noastră, dar simt foarte mult să inspir oamenii, poate cu povestea asta care nu e una de super succes, dar e povestea unui om care și-a găsit, care și-a dat voie, s-a dat din calea lui și a zis, măi, trebuie să fie ceva, hai să ascult ghidul ăla interior, că e un strigăt prea mare, trebuie să fie ceva acolo. Și a început prima excursie, nu? Lucrurile s-au manifestat, s-au desfășurat natural? Foarte rapid. Foarte rapid. În luna mai am deschis agenția, în luna iunie plecam deja cu primul grup. Am făcut lucrul ăsta fără ajutor din partea cuiva, adică am fost un fel de one-man show la început. Singur am făcut pachetele, singur le-am negociat, singur am făcut achiziții, vânzare, tot. Și cred foarte mult că atunci când suntem pe calea cea bună, găsim în noi toate resursele să ducem la îndeplinire și să facem orice. Parcă nu mai există niciun obstacol. Ceea ce înainte ni s-ar fi părut, dar cu ce o să fac, dar cum, dar cu ce resurse, dar în ce mediu, dar dacă, parcă. Legendarele temeri românești, dacă și cu parcă. Eu nu l-am mai avut. Nu știu, la un moment dat când am intrat pe vibe-ul ăla al agenției și când ea a existat, iar eu am intrat pur și simplu în lucrul ăsta, în a face și a desfășura această activitate, n-am mai văzut niciun risc. M-am focusat pe ce aveam eu de făcut și atât. Îți mai aduce aminte câte persoane au fost în grupul respectiv? Da, Cine sunt? Dacă au revenit? Desigur. Cum a fost acea primă experiență? Am și rămas foarte buni prieteni și îmi place să cred că mai toți oamenii sunt în jur de 600 în acești 3 ani. Îmi place să cred că mai toți mi-au rămas foarte buni prieteni și că am transformat această călătorie, care e mai degrabă una interioară. Am dus-o la un alt nivel și cred că în momentul în care reușim să ne depășim o grămadă de blocaje și de bariere, nu ne mai diferențiem atât de mult. Suntem mult mai buni și ne suntem mai dragi unii altora. Ai fost cu ei în fiecare excursie organizată? Nu. N-aș fi putut să fiu cu atâția oameni într-un timp atât de scurt, motiv pentru care la un moment dat, pentru că mi-am dorit ca acesta chiar să fie un proces transformator pentru oameni, am adus și am implicat și niște specialiști. Și am creat un pachet dedicat femeilor, un pachet pentru feminitate, care a avut-o ca și mentor pe Mihaela Tatu, care este colegă la Canal 33. Colega, exact, colega a ta. Și prietena mea, îmi place să cred. O salutăm și aștept să ne povestești cum a fost, ce s-a întâmplat în această excursie, în această vacanță. În această vacanță... Au fost doar femei? Au fost doar femei, da, pentru că a fost un program dedicat femeilor. Și unde a avut loc, Adriana? A avut loc tot în Bali, pentru că acel pământ, nu întâmplător, 90% dintre retreat-urile pe care eu le organizez au loc acolo. În Bali, o să deviez un pic de la retreat-ul cu Mihaela Tatu și o să spun faptul că acest pământ, Bali, am simțit să trag aer în piept, pentru că aș spune atât de multe și aș vorbi atât de mult despre acest loc. Este o energie foarte specială în acest loc, pentru că ei practică recunoștința de 3 ori pe zi. Adică oamenii ăia se trezesc dimineața și fac ofrande, adică acele coșulețe cu flori, pe care le închină zeilor. Fiecare poate crede în orice. În final, eu cred că e o singură sursă și până la acea sursă principală avem cu toții și o denumim cumva altfel. Nu? Exact. Ei își închină recunoștința. Rugăciunea lor nu e cu Doamne dă-mi, ca la noi, ci e cu Doamne îți mulțumesc pentru lucruri atât de mărunte, că ei n-au cine știe ce. Sunt foarte conectați la natură
Și probabil acesta este motivul pentru care e o veselie și o bucurie și eu n-am văzut acolo oameni nervoși și e un trafic infernal, adică ar avea toate motivele să claxoneze și ei, să-și mai spună pe geam una alta. Nu o să vezi așa ceva. Sunt de o blândețe și o delicatețe și ei nu înțeleg graba noastră, cel puțin partenerii mei balinezi întotdeauna îmi spun unde se grăbesc românii tăi, unde se duc, de ce toată graba asta, că au venit în vacanță, au venit să se relaxeze, de ce toată lumea întreabă cât mai avem, cât facem până acolo, cât durează. Avem cu toții suntem presați așa și pedala de accelerație să o apăsăm în orice circunstanță. Da, probabil pentru că e atât de frumos și ne dorim să facem atât de multe lucruri încât ne-am dorit să îngrămădim și să comprimăm fără să ne dăm seama că de fapt atunci când facem lucrul ăsta pierdem toată frumusețea momentului. Adică sunt oameni care sunt concentrați atât de mult pe a face poze, dar nu trăiesc momentul și nu simt cu adevărat energia unui templu. Pentru că în program eu am niște activități foarte spirituale, sunt ritualuri de purificare cu apă sfântă, sunt vizite la vindecători, la vraci și alea sunt momente în care chiar trebuie să te deconectezi, dacă ar putea să-și pună ceva la uși, să nu mai vadă în jur și doar să simtă, să audă, să guște, lucrurile ar sta cu totul altfel, că de fapt asta cred că ne îmbogățește. Cum a fost Mihaela tată? Mihaela tată a fost extraordinară, da. Cum e ea de obicei. A acceptat repede să fie mentor? Acceptat, sau cum? A acceptat. Eu pur și simplu i-am trimis un mail la rece. Am căutat, am googlit pentru că eu o admiram foarte mult din umbră și atunci când m-am gândit la a alege o persoană pentru acest program, ea mi-a venit în minte și atunci am căutat, i-am găsit site-ul, i-am găsit adresa de mail, i-am trimis, mi-a răspuns la e-mail, mi-a spus vreau să te văd, mi-a dat întâlnire la 7:30 dimineața. A fost cea mai matinală întâlnire de după corporație, nu? Cam așa și a fost o dragoste la prima vedere, atât pentru mine cât și pentru ea și s-a legat între noi o prietenie foarte frumoasă, i-a plăcut ce i-am propus și s-a și legat. Dar la început mergeai tu cu fiecare grup? Da. Ulterior, alegând să găsești oameni care să-i conducă, nu? Pe cei care aleg programele. Ci să susțină acolo niște programe. Spre exemplu, Alexandru Bătinaș, care e un alt partener foarte drag al meu și care are... Psiholog. Care are retreat-ul Alchimia Sufletului. Aici vorbim de un program de terapie. Singurul lucru e că acolo trebuie să vină oameni, terapia aceasta nu se face în cuplu, astfel încât cei care vin în aceste retreat-uri trebuie să vină fără parteneri. În rest, femei, bărbați, orice, și se lucrează pe ceea ce are fiecare de lucrat. Sunt ședințe 1 la 1? Sunt și ședințe 1 la 1 și sunt și niște ateliere cu toată lumea. Ce se întâmplă? Într-un mediu în care totul este diferit, de la felul în care arată oamenii, cum se poartă, gustul mâncării, totul este diferit, oamenii sunt un pic, hărțile noastre interioare, mentale, sunt un pic debusolate. Și atunci este extraordinar să fie un astfel de suport, cum spre exemplu este Alexandru în retreat-urile lui, un astfel de suport în care să tratezi tot ceea ce iese din fiecare, pentru că unii experimentează o stare euforică pe care nu și-o explică și care necontrolată, deși sună bine, necontrolată poate face daune. Alții, bineînțeles, experimentează stări de teamă, de panică, lipsă de control, sunt foarte agresivi, pentru că oamenii pierd controlul, nu mai știu dacă la dreapta, la stânga, nu mai știu încotro, nu mai au încadrare în timp și spațiu și atunci această debusolare interioară provoacă niște stări. Și atunci Alex are ca temă centrală orice, pentru că nu există... un suport de curs pe care vii, la aplici, îl predai și ai plecat acasă, nu? Exact.
fiecare experimentează altceva și Alex tratează acel altceva cu fiecare în parte într-un mod foarte frumos. Și cu ocazia asta, dacă îmi permiți, o să și anunț faptul că pentru prima dată schimbăm Alchimia Sufletului și schimbă destinația. De fapt, ia o nouă direcție, că nu o schimbăm, rămâne și cea din Bali și se vor desfășura în continuare retreat-urile Alchimia Sufletului în Bali, dar începând cu anul acesta va fi un retreat foarte special, mentorat de Alexandru în India și este în luna septembrie, va avea loc într-un ashram și e ceva foarte, foarte special. Pe site deja l-ați anunțat, da, nu? Da, și putem vedea întregul program, Este Adriana? deja, ba chiar, cine își mai dorește, mai sunt doar 2 locuri. Deja 2 locuri pentru septembrie? Da. Grupul de cât este format? Sunt 12 persoane. Deci este un grup mic, nu? Compact? Toate grupurile sunt mici. Alex n-ar putea să susțină, e un singur om, n-ar putea să susțină terapeutic atât de multe, o cazuistică atât de largă, astfel încât 12 persoane e chiar numărul maxim cu care ar putea lucra, ca să fie un lucru eficient, desigur. Dar cum a fost primită ideea aceasta, Adriana, în România? Pentru că noi, eu cel puțin până să aud de Soul Retreat, știam de ne mă duc într-o excursie organizată de o agenție de turism, fie că aleg un program all-inclusiv, da? Fie că aleg un sejur, da? Deci nu un circuit, un sejur. Cum a fost primită această alipire? Foarte bine. Mi-am pus aceeași întrebare. La început, nu? Înainte să te apuci, o să fie primită, România este pregătită pentru un asemenea program? Că este. Îl cerea? Simți că... Da. Dacă nu, cred că nici nu aș fi făcut lucrul ăsta, dacă n-aș fi dat deloc șanse acestui concept nou de călătorii. Dar... Îl mai făcuse cineva înainte? La scară mai mică? Poate în România, poate o excursie de 2-3 zile în care... Da, în mod sigur, da. Am mai auzit, nu sub umbrela unei agenții, dar în altfel de alte organizări forme. Și da, am mai auzit, da. Ce pot eu să zic este că o să îmbrățișez un pic această perspectivă spirituală și sper să nu... Îmi doresc din tot sufletul să rezoneze cu cât mai multe persoane, ceea ce o să spun acum. Din momentul în care vibrația Pământului s-a schimbat, vibrația noastră ca omenire s-a schimbat și cred că se impune o abordare un pic mai profundă a lucrurilor și eliberarea din cât de puțin din acest material. Iar călătoriile de tip retreat cam asta fac. Ne fac să realizăm că toată fuga asta și alergătura asta noastră de a ne găsi locul în societate, de a avea un job bun și bine plătit și recunoscut, e o nevoie pe care o avem și da, eu încurajez ca fiecare să trăiască această experiență și eu mi-am dorit-o la rândul meu și am experimentat-o, dar cred că în momentul în care ajungi să o stăpânești și să pui degetul acolo, să fii on top of it, cred că în momentul ăla fiecare persoană realizează că nu e despre asta în viață și că adevărata fericire nu e aia. Nici să ai nu știu ce poziție, nici nu știu ce salariu, nici să fii super recunoscut. Adevărata bucurie vine dintr-un undeva mai din interior, mai din adânc. Și asta presupune a stabili o relație cu noi înșine și a ne da seama că nu suntem numai corp fizic, că suntem mai mult de atât. Cât timp a durat, Adriana, ca să ajungi tu la astfel de concluzii pe care le-ai și aplicat asupra ta? Pentru că le auzim cu toții. Le citim, le auzim, dar poate de multe ori nu avem curaj să ne îndreptăm către o astfel de zonă. Și ne e frică. Ne e frică să vedem dacă noi, de fapt, suntem ceea ce pretindem. Aceeași frică, exact. Cum reușim cu frica asta? Mintea este dușmanul nostru principal? Nu, mintea poate fi prietenul nostru cel mai bun. Depinde cum ne poziționăm față de minte. Mintea e un instrument extraordinar cu care noi putem realiza o grămadă de lucruri și capacitățile creierului nostru sunt nelimitate. Dar e vorba de cum ne poziționăm în raport cu mintea, pentru că în aceeași măsură s-ar putea să ne
să ne axăm atât de mult pe anumite nevoi ale minții care sunt bune. Deci faptul că noi avem nevoie de siguranță, că mintea noastră ne cere această siguranță, care s-ar putea să fie o iluzie până la urmă, e bună în anumite contexte, siguranța. Dar cred foarte, cel mai important este să ne definim pe noi înșine, dincolo deși n-aș trata frica ca pe un mare subiect, ci aș dezvolta mai degrabă relația cu noi înșine, care cu cât devine mai statornică și mai bună și mai și relaxantă diminuează. Se diminuează. Ce ne povestești din toate experiențele tale? Pe unde ai fost și ce ți-a plăcut cel mai mult? Ce ai învățat? Nu e singura destinație. Ok. E drept. Hai să o luăm altfel. Prima excursie a fost Bali, da? Cu primul grup. Următoarea? Bali. Următoarea, Bali. Nu, au mai fost călătorii și în alte destinații. Spre exemplu, o altă călătorie foarte frumoasă și care urmează și luna viitoare, pe data de 22. Mai sunt două și acolo. Este cea în Zanzibar. Am creat un pachet care se numește Live Like a Local pentru 10 zile, să trăim ca niște localnici și să învățăm ce înseamnă să fii fericit cu foarte puțin sau în anumite cazuri cu nimic. Și în teorie sună un pic greu. În teorie, tocmai de aceea îmi doresc să iau oamenii și să-i duc acolo la fața locului. Pentru că din nou mintea noastră s-ar putea să ne spună altceva, o realitate deformată sau așa cum am învățat-o noi, cum am mai auzit la alții, cum am văzut în filme sau la știrile de la ora 5. Deci fiecare are acolo niște... Eu vreau să iau un grupul meu va avea 12 persoane și al meu va avea tot 12 persoane, în momentul de față sunt 10 deja, cu care vreau să merg și să-i duc acolo să-i expun. Acest grup a avut loc și anul trecut, această călătorie, scuze, și nu știu cât vor... fiecare cât își va lua de aici, pentru că avem fiecare nivelul său de percepție. Da. Unii înțeleg mult, alții nu înțeleg, poate atunci, în acel moment din viața lor, nu sunt pregătiți să înțeleagă și alții sunt foarte atașați de această lume materială și atunci îi tânjesc după standarde. Apa nu e suficient de caldă, nu curge cum trebuie, n-am furculiță de argint sau eu știu. Dar eu îmi doresc să vedem dincolo de lucrurile astea. Îmi doresc să ne îndepărtăm un pic de acest material și să îi duc în acest loc. Deci 10 zile în Zanzibar. 10 zile în Zanzibar, în care vom vedea cum trăiesc acei oameni, ce nivel scăzut de trai, de educație. Trai și de educație și de orice, și cu toate astea cât sunt de fericiți. Eu am întrebat chiar l-am întrebat pe partenerul meu din Zanzibar, ce îi face atât de fericit, de ce tot timpul gura până la urechi când el nu câștigă nici $50 uneori pe lună și totuși are o familie numeroasă și trebuie să aducă bani și și spunea, dar viața e cum e, adică ăsta e datul, azi e posibil să n-ai, mâine poți avea foarte mult. Ei nu se trăiesc foarte intens momentul de acum și nici nu-și fac vreo traiectorie de asta pe 50 de ani, cum facem noi, un plan pe următorii 20-30 de ani. Cum te vezi peste 10 ani, nu? Astea sunt bune să le trasăm așa cât să ne dăm o direcție și să avem o motivație. Din punctul ăsta de vedere e foarte bine. Dar uităm să mai trăim prezentul, că stăm prea mult în viitor și atunci nu mai e ok. Oamenii ăia trăiesc intens în momentul prezent, se bucură de fiecare întâlnire pe care o au, deși au foarte puțin, nu se vede vreo lipsă nu se vede, pentru că sunt foarte deschiși, receptivi și zâmbitori și fericiți în permanență. Adriana, dar ce crezi că îi ajută pe ei să fie așa, să se nască așa? Religia? Asta m-am întrebat când m-am întors acum din Asia. Dacă e să mă refer la Zanzibar, să merg pe exemplu ăsta cu Zanzibar, în niciun caz religia.
Religia ba chiar îi constrânge destul de mult, în mod special pe femei, dar aș spune că conexiunea cu natura. Conexiunea cu natura. Eu cred că ei de acolo se încarcă și dacă am învățat și noi toți să ne luăm din natură puterea, să ne împământăm când simțim că o luăm prea în sus sau să... ar fi extraordinar. De acolo să ne vină toată bucuria și statornicia. Când spunem Singapore, ce spunem? Când spunem sau la ce Singapore, ne gândim? Tocmai a fost o imagine pe plasmă cu Singapore. Experiența Singapore, eu am introdus-o în cea mai scurtă variantă în care puteam să o introduc, adică o zi jumătate, pentru că mi-am dorit ca toată lumea să experimenteze un moment foarte frumos, că atâta vreme cât suntem oameni pe pământ și ne bucurăm de atâtea simțuri, păi să le încântăm. Și atunci am introdus această experiență la Marina Bay. Dar ea cu ce se leagă? Cu ce alte orașe sau țări? Deci cu Bali, da? Înainte de a merge în Bali și a experimenta partea asta spirituală și de depășirea limitelor, pentru că sunt foarte multe experiențe pe partea de aventură care împing mult limitele pe care ni le punem. Stăm o zi jumătate în Singapore, o zi jumătate în care ne cazăm la acel superb hotel cu acea superbă piscină tip Infinity Pool, de unde se vede, e un view de poveste extraordinar și ceea ce experimentăm acolo e foarte frumos. Adică programul așa mic, scurt, de o zi jumătate cum e făcut, e unul foarte, foarte frumos, care ne arată din bogăția asta a lumii și e ca un moft așa pentru sufletele noastre. Adriana, ce excursie aveți anul acesta? Anul acesta, această călătorie în Singapore și Bali va avea 3 ediții, septembrie, octombrie, noiembrie. Deja înscrierile sunt începute pentru fiecare dintre. În luna septembrie va fi Alchimia Sufletului în Bali, în India, cu Alexandru. Eu deja le-am reținut pentru că vreau să intru pe soulretreat.ro, acesta e site-ul. Acesta este site-ul. Vreau să intru după emisiune, să vedem acolo programul, perioada, costurile și să vedem dacă alegem India. Și încă ceva, cea din Zanzibar, care e luna viitoare și chiar astăzi am lansat un revelion cu totul special în insula Bali și insula Lembongan, care e vecina insulei Bali. Da, e foarte exotică și foarte frumoasă și are exact ce n-are Bali, adică ele se completează într-un mod extraordinar, una pe cealaltă, și împreună cu Alexandru Bătinaș ne-am gândit să facem acest revelion împreună? Un revelion împreună, da, în care vom îmbina într-un mod cât de armonios partea de terapie, care bineînțeles este felia lui, cu partea de aventură și de prezentare a introducere în cultura balineză, care este felia mea preferată. Adriana, te vei muta în Bali cumva? Da, Ești atât de apropiată și vorbești cu atât de mult drag și cu atât de multă lumină despre acel tărâm. Da. Încât simt așa cumva că în este câțiva adevărat ani vom face înregistrarea prin Skype. Doamne ajută, așa îmi doresc. Următorul plan este acela de a achiziționa o mică bucățică de pământ pe care să-mi fac ceva, nu pentru retreat-uri, deci nu le-aș combina, nu, dar într-adevăr o căsuță pentru mine. Mi-aș dori tare mult și da, mă văd trăind acolo în curând. Poate o să-mi cresc copiii acolo. Cum e viața acolo față de aici? Trece ziua altfel, Adriana? Da, trece, timpul are o altă dimensiune acolo. Este o insulă care aduce foarte multă liniște. Te întreb pentru că foarte multă lume spune, dar ce să fac o săptămână în Bali? Stau pe plajă, mă plictisesc, Doamne, și gata. Eu prefer partea de junglă a insulei. Partea de junglă care e diferită de partea de ocean. Da. Partea de junglă vine cu multă verdeață, cu orezării, cu miros de bețișoare parfumate, cu cântecele alea, sunetele tradiționale, cu masaj, cu multe temple. E ca o oază de relaxare. Iar partea cealaltă de ocean e partea cu mai multă distracție. Acolo oamenii merg să facă surfing la ocean,
să se distreze, sunt o grămadă de cluburi, baruri, e foarte animat. În insula Bali se găsește orice îți poți dori, de la puburi, muzică live, cluburi, și până la partea asta spirituală de care spuneam, partea de aventură. Nu cred că există vreo nevoie a unui călător care să nu poată fi îndeplinită de această insulă. Le are pe toate, pe toate. Deci nu mai zic de partea asta de retragere în care chiar să faci lucru cu tine, eventual yoga, meditație și alte lucruri ajutătoare. E scumpă viața acolo, Adriana? E foarte ieftină, foarte, foarte ieftină. Și hrană, și cazare, și întreținere, și absolut Cazarea tot. depinde de ce își dorește fiecare să experimenteze. Cazarea acolo poate fi de la 25 de euro pe noapte și până la 1000 și. 1000 și. Există riscuri, pentru că aud la fel în jurul meu, poate tot din vina fricilor, nu mă duc în astfel de destinații pentru că mă îmbolnăvesc, pentru că mă ciupește o anumită vietate, pentru că mă întâlnesc cu leu în junglă. E adevărat? Sunt mituri? Cum e? Unele, care de 3 ani... Unele sunt mituri. Altele, ca în junglă. E posibil să te mai întâlnești cu un ratan sau știu, mai sunt animale, dar ele nu te atacă, nu se întâmplă nimic. Sub nicio formă și nu cred că umblă cineva chiar prin junglă. Este legenda aceasta cu malaria, că dacă te înțeapă, sunt doar mituri. Din punctul ăsta de vedere, da. Deci chiar nu este o zonă cu risc, din punctul ăsta de vedere. Nu sunt recomandate vaccinuri pentru cel mult o loțiune anti-insecte, eu nici pe asta nu folosesc. Se mai întâmplă, desigur, uneori ca în junglă să mă mai ciupească ceva, ei nu prea au țânțari. În schimb, mai sunt niște furnicuțe, toată lumea fuge de acele șopărluțe ale lor. De ce? Că nu le-au mai văzut niciodată și probabil că mintea dă niște semnale. Fugi cât te țin picioarele, că cine știe, ești mâncat sau... Dar sunt absolut inofensive, nu? Absolut inofensive, ele caută doar insecte și cu ce se hrănesc ele. Sunt foarte fricoase, fug de oameni ca altceva. Oamenii se gândesc că se pot trezi pentru că ele mai circulă prin case, că acolo camerele, căsuțele, locurile de cazare sunt toate cu stuful în mod tradițional, sunt bungalouri și atunci te mai trezești cu ele în casă, că nu e foarte etaj, dar ele nu se apropie nici de pat, nici de om, nici de umblă și caută hrană. Și hrana lor în niciun caz nu e un om. Deci nu s-a întâmplat niciodată, dacă să eliminăm și aceste legende, să te îmbolnăvești, să-ți fie rău, să mănânci ceva care să nu-ți priască. Asta se poate întâmpla, dar bucătăria e cea mai bună. Eu sunt o gurmandă și îmi place foarte mult să mănânc și să experimentez de toate în domeniul ăsta, iar în Bali e o mâncare extraordinar de bună, foarte, foarte bună. Rar se întâmplă cineva să spună nu-mi place sau n-am ce să mănânc, nu? Sau n-am ce să mănânc, nu există așa ceva. Se mănâncă orice, chiar dacă vaca este animalul lor sacru, cu toate astea există vaci importate și se poate mânca și carne de vită fără probleme. Deci chiar orice și modul în care ei gătesc mâncarea e extraordinar. Adriana, unde te găsim? Unde te găsim pe social media, în primul rând, că în rest, dacă nu te găsim prin țară, sigur ești în Bali, nu? Cea mai mare parte a timpului, da. Adriana Armanu e numele meu, Facebook, adrianaaronsoulretreat.ro e adresa mea de e-mail. Iar agenția pe Facebook cum o găsim? Simplu, Soul Retreat? www.soulretreat.ro, da. Pentru cei care vor să-ți scrie, pentru cei care vor să vadă ofertele și pentru cei care poate vor să te întrebe cum reușești să fii atât de pozitivă și cum reușești să nu te mai supere nimic. Ne-ai spus o parte din această poveste în cele 45 de minute care aproape au trecut, dacă îți vine să crezi. Îți mulțumesc foarte mult pentru lecțiile pe care personal mi le-ai oferit. Să știi că am să mă gândesc la povestea cu frica asta pe care o avem, pe care din absolut orice și din toate lucrurile creăm frici și am să încerc să-ți urmez acest model. Soluția.
Ba da. Trebuie să intrăm în ele. Sper că a înțeles toată lumea. În frică trebuie să intrăm, să avem acel foc, nu? Eu așa am reținut, să avem da. focul și să mergem înainte. Bineînțeles, să ne analizăm riscurile, nu? Să ne asumăm. Nu, riscurile nu se analizează, riscurile se asumă. Riscurile se asumă. Le iei pe toate așa și te arunci, te duci înainte. Și dacă ele apar... Orice pe fața pământului are o soluție. Deci de orice ne-am lovit, întotdeauna se găsește o ieșire. Așa că lucrurile nu sunt atât de groaznice pe cât mintea noastră le face uneori să pară sau... Mulțumesc frumos, Adriana Armanu, Mulțumesc pentru prezență. Mulțumesc frumos, Oana Andreea Ganea, pentru make-up și hair. Vă aștept data viitoare la ora 15 în culise, Canal 33 România.